Amen. In the last study that we did, we began to look at Christopic lessons, the first two paragraphs of the book. Ne-am uitat la parabole Domnului Hristos, la ultimile paragrafe din carte. And we saw how Ellen White would use parables Și am văzut cum Ellen White folosește parabole and talk about the methodology of parable teaching, și vorbește despre metodologia învățăturilor parabolei, that we could make some profound deductions about what parables actually were. ca să facem niște deducții astfel încât să vedem ce înseamnă parabole cu adevărat. Conclusions. Schlussfolgerungen treffen konnten, was Gleichnisse sind, was sie bedeuten. Without parables, Fără parabole, a human being o persoană living here on earth locuind aici pe pământ would not be able to get to heaven. nu ar fi capabilă să meargă către cer. Without Christ, Fără Isus, we all know that we could not attain to heaven. știm că nu am putea ajunge în cer. Therefore it is De aceea, that Ellen White, in her opening sentence, Ellen White, printr-o says propoziție, both in his teaching and his life or his mission, he was a parable. spune că Isus, atât în învățăturile ei, cât și în viața lui, el însuși reprezenta o parabolă. So we can see that parables Putem să vedem că parabolele are the ladder, sunt scara which is Christ, care reprezintă Hristos, that brings a person from earth to heaven. care duce o And why persoană that către is an cer. important principle to see Și asta cred că e un principiu foarte important de văzut. is because we're required Cred că pentru că nouă ni se cere to actually be in heaven right now. să fim chiar acum în cer, sau să trăim ca și cum am fi în cer chiar acum. Can somebody bring me my phone? I forgot that in the back there. And Daniel write that down to cut it out. So if you go to Ephesians chapter 2, verse 6, Dacă te uiți la Efeseni, capitolul 2, versetul 6, Efeseni, capitolul 2, versetul 6, we'll go to chapter 1, verse 20 first. mai bine uităm la versetul 1 din capitolul, nu, versetul 20 din capitolul 1. Talking about the Father, Vorbește despre Dumnezeu, which he wrought in Christ when he raised him from the dead and set him at his own right hand in the heavenly places. nu vorbește despre scară, pe care a lucrat-o în Hristos când l-a înviat între morți și l-a așezat la dreapta sa în locurile cerești. In AD 31, În anul 31 după Hristos, Christ resurrected Isus a fost înviat from the dead. din morți, He was set upon the right hand of the Father a fost așezat la dreapta Tatălui, in heaven. în cer. Go to the next chapter, verse 6, 2:6. Următorul capitolul versetul 6. Not only did he do that for Nu Christ, numai că el a făcut asta pentru Hristos, he has also raised us up together and made us sit together in heavenly places in Christ Jesus. de aceea ne-a înviat și pe noi și ne-a ridicat și pe noi astfel încât să fim alături de Isus Hristos în cer. And I'm suggesting Și sugerez that this sitting in heavenly că places această așezare în cerurile cerești, în locurile cerești, is not only in the future bodily, nu se întâmplă doar în viitor, din punct de vedere al corpului nostru, naturii, it's presently in our experience. și este chiar prezent în experiența noastră. So parables Deci parabolele bring us to heaven
ne duc către cer, Die Gleichnisse now, in den acum, Himmel, zwar jetzt. not just at the second advent. Und nicht erst zur nu doar la a doua venire. We should be immersed in these thought processes. Ar trebui să fim și noi imersați în acest Like when proces. you go underwater, Ar trebui și să fim și noi înecați în acest proces de învățare. we should be like living in a bubble. Noi ar trebui să fim precum, trebuie să lucrăm ca într-o That bulă, real așa, life ca într-un balon, cannot penetrate. astfel încât nimic din afară să nu intre în viața noastră, în interiorul balonului în care trăim. I don't mean that in some foolish kind of way that you go on a mountain and you become a hermit. Nu mă refer la faptul că te duci pe munte, te izolezi și devii un om al muntelui. But it's with the idea that by beholding, Ce este prin ideea că durch das kontinuierliche Anschauen we become changed. prin privire noi devenim And if schimbați. you want to Privind live devenim like a schimbați. parable, Și dacă vrei să trăiești ca o parabolă, leben möchtest, you have to think like a ar parable. trebui să trăiești, să gândești ca o parabolă. As a person thinketh, so wie Așa cum gândește o persoană, so are they. așa sunt și ei. Modul în care o persoană gândește, așa este și ea. You can't just become a parable Nu poți doar să devii o parabolă and then teach it. și după aceea să o We înveți. know Știm wir wissen, we've been approaching this message using parables for many years now. că noi am abordat acest mesaj folosind parabole de mulți ani înainte. We've been approaching the sharing of this message using parables for a long time. Noi am abordat acest mesaj folosind și învățând parabole de mult We didn't timp. call them parables. Nu le-am numit până acum parabole. We'd go to Ezekiel 2, wir sind beispielsweise zu Ezekiel 2 gegangen Revelation 10, Ne uităm la Ezechiel 2, and we would Apocalipsa 10, say, und dann haben wir gesagt, și am spune this man, că acest om, dass dieser Mensch hier this human, această ființă, would eat ar mânca the Bible. Biblia. dieser Mensch die Bibel essen würde. You know these passages talk about eating the little book. Știm că acest pasaj înseamnă a mânca cărticică. Kleine Buch essen. That's the combination of the human and the divine. Este o combinație între uman și divinitate, Dem Menschlichkeit mit der Göttlichkeit ist. Which is exactly what we're discussing here, care este parable teaching. exact același lucru pe care l-am discutat aici, înseamnă învățarea parabolei. It's by the eating, Prin a mânca, then the speaking, a vorbi, that you have the living, ai trăirea. Prin mâncare, prin vorbire, ai trăire. not the other way round. Ai viață. Sau invers. You don't first live a parable, then start teaching it that way. Du lebst Nu nicht mai... das Gleichnis Na, und poți mai întâi să trăiești o parabolă, după care să o vorbești în acel mod. This idea Această that idee, we're in heaven now că acum suntem în cer, die Vorstellung, dass wir uns jetzt im Himmel befinden sollen, through parables, prin parabole, when you compare this to the concept of achieving or arriving in heaven with this ladder through Christ, când compari asta cu construirea unei scări, is another precum important la principle Isus, or method that Paul uses. este o altă metodă sau un principiu important pe care Pavel o folosește. Just want to give you the reference for it, not Vreau that we Vreau, would read it. vreau să vă dau o referință pentru asta, după care vom citi. also die Quelle. In 1 Corinthians chapter 15, În 1 Corinteni, capitolul 15, Paul is going to develop a really nice logic. Pavel dezvoltă o logică foarte drăguță. Logik. And in this passage of scripture, În acest pasaj din Scriptură, he's going to show us el ne va arăta that the life of Christ, că viața lui Das Isus, Leben Christi, his death and resurrection, das moartea lui Tod și und învierea seine lui Auferstehung becomes a model or a pattern for us. devine un model pentru noi. eine Muster wird.
if you've been in this movement for any length of time, Dacă ai fost în această mișcare de ceva timp, you will have heard this statement. ai fi auzit această afirmație. First the natural, Prima dată naturalul, then Erst das Natürliche, dann the spiritual. după care spiritualul. And this paraphrase Și această parafrazare Zusammenfassung is taken from 1 Corinthians chapter 15. este luată de 1 Corinteni, capitolul 15. Korinther 15. And what we do, Was wir tun, we Și ce take a facem? play on these words Este că luăm aceste cuvinte diese Worte zusammen spielen, and we say, și spunem, wenn wir dann sagen, first prima the dată, Millerites, mileriții, erst die Milleriten, then după care us. noi. dann wir. But we'll call us the 144,000. Dar noi ne numim 144 de mii. Wenn wir jetzt nur die 144.000. We would expand that to say, first them, Dezvoltăm asta și spunem prima dată, după care. Noah, Moses, Christ, Putem să spunem noi, Moise, Iisus, Gideon, Gedeon, etc. Esther. Esther, All of these stories that we're familiar with, toate istoriile cu care suntem familiarizați, then us. după care noi. All these stories point to us. Toate aceste istorii punctează către noi. This concept is taken from 1 Corinthians 15. Acest First the natural, then the spiritual. Acest concept este luat din 1 Corinteni 15, prima dată naturalul, după care spiritualul. I saw enough people turn to chapter 15 that perhaps we'll read the verse. Am văzut pe mulți oameni care au deschis în capitolul 15 să citim versetul. 1 Corinthians 1 Corinteni 15, 46. cu versetul 46. Howbeit, that was not first which is spiritual, but that which is natural, and afterward that which is spiritual. Totuși, primul nu a fost spiritual, ci natural, după aceea spiritual. Das Natürliche, danach kommt das Geistliche. We don't have the opportunity to look at these verses in detail, Putem avea oportunitatea să ne uităm la aceste versete în detaliu, now remember, dar nu avem I'm timp. saying that the use of parables brings you to heaven. Vă aduceți aminte că folosirea parabolelor te îndreaptă către cer. Den Gleichnissen ist, uns in den Himmel zu transformieren. We went to Ephesians 2:6, Ne-am uitat la Efeseni 2 cu 6 2 Vers 6 angeschaut. and it says, și I'm spune, saying that passage means that we're in heaven now. acel citat spune că noi suntem în cer acum. Uns mitteilt, dass wir uns jetzt schon im Himmel befinden. So who's in heaven now? Deci cine este în cer acum? Wir sind schon im Himmel. You know, I'd ask people and say, are you in heaven or not? That's what we should be doing. Ar trebui oare noi să punctăm oamenii și să spunem, ești tu în cer sau nu acum? Because you all know in heaven, Pentru că știm că suntem în cer. Das im Himmel not allowed to sin. Atunci când suntem în cer nu avem voie să păcătuim. gestattet zu sündigen. So if you're in heavenly places now, Deci dacă ești în locurile cerești acum, In himmlischen Orten befinden, there'd be a sin problem, would there? ar fi acolo o problemă a păcatului? Nu ar fi. dürfte es da dieses Sündenproblem eigentlich geben. People become nervous about this. Oamenii devin nervoși cu privire la asta, Dass wir nervös werden. It's speriați. not that I'd ask you, are you sinning or not, Nu te-am întrebat dacă păcătuiești sau nu, but I want us to conceptualize the idea. dar aș vrea să conceptualizăm ideea. Dass wir dieses Konzept verinnerlichen. All of these ideas can be drawn into this principle of parable teaching. It's all there. Toate aceste idei pot fi luate din învățăturile parabolei. Toate sunt acolo. So Paul in 1 Corinthians 15, Pavel, 1 Corinteni 15, Spricht jetzt in 1. Korinther 15 what's he talking about? despre ce vorbește el? Because he's not talking about Miller and us. Pentru că nu vorbește despre Miller și despre noi. We know that, Știm asta, hopefully. sper. What is he dealing with? Cu ce are el de-a face? behandelt er. He's dealing with the second advent. Vorbește despre a doua venire. Oder er redet von der zweiten Ankunft. When we really go to heaven. Când noi cu adevărat mergem în cer. In den Himmel gehen.
in real life, în viața reală, bodily. fizic. If you're not sure about that, Dacă nu sunteți siguri cu privire la asta, you just have to read the chapter. trebuie doar să citiți capitolul. So what he's going to say, Also, was sagt er? Deci ce va spune el? the evidence Sagt er, Beweis, Dovada that Jesus că Isus was raised from the dead a fost înviat din morți gestanden ist, this is the evidence aceasta este dovada Beweis da, that we can bodily go to heaven. că fizic putem merge în cer. auch körperlich in den Himmel gehen können. This human body. Unser menschlicher Acest Körper. corp, This is the second acest corp advent. fizic, acesta este a doua venire. Das ist die Wiederkunft. Now, if you go to the book of Romans Dacă deschizi la Cartea Romani Wenn wir Römer lesen, and you'd go to chapter 6 and 7, și ai merge la capitolul 6 și 7, Paul is going to have exactly the same argument. Pavel ar avea același argument. argumentiert Paulus dort auf dieselbe Art und Weise. What's the argument? Care ar fi argumentul? Wie argumentiert er? That Jesus Că Isus died a and he murit was raised from the dead. și a fost ridicat din morți. And now in Romans, Iar acum în Romani, what is he trying to prove there? ce încearcă el să dovedească acolo? Was versucht er im Buch der Römer zu beweisen? Because it's not the second advent. Pentru că nu este a doua venire. Nu vorbește despre a doua venire acolo. Zu beweisen. I'm not sure if you're familiar enough with chapter 6 and chapter 7 to know what his argument is. Nu știu dacă sunteți destul de familiarizați cu capitolul 5 și 6 să-i cunoașteți argumentul de acolo. Seid, um das jetzt hier zu wissen. His argument is about baptism. Argumentul lui este despre botez. Sein Argument ist er spricht dort über die Taufe. And the evidence Și dovada that we can live in heavenly places today că noi putem să trăim în corpuri cerești astăzi, Schon an himmlischen Orten leben können, after baptism după botez, Taufe, is based upon what gründet idea, what model? este bazată pe ce idee, ce model, ce adevăr. welche Idee oder Modell? It's that Jesus was raised from the dead. Și modelul este renașterea lui So he Isus din takes the morți. death and resurrection of Jesus Wenn wir also den Tod Dacă e nașterea și and applies that in two steps. moartea, dacă e moartea și reînvierea lui Isus și plasezi în doi pași, ei We are pasul supposed 1, to be in heaven now, noi ar trebui să fim în cer acum. jetzt im Himmel sein sollten. or what we might call the inner man experience. Sau noi am numit experiența omului din interior. Im Inneren von uns erleben. And then in the future, Iar în viitor, In der Zukunft, the outer man dann soll omul din afară will also be renewed dann wird va fi de asemenea renoit and live in heaven. und im Himmel leben. și va locui în Often cer. when we talk about that at this level, Häufig ist es so, wenn wir auf dieser Ebene darüber reden, people don't De cele mai multe ori, când vorbim la acest nivel, oamenii nu înțeleg cu adevărat implicațiile a ceea ce spun eu acum. so darüber erfreut, welche Auswirkungen das hat, was dies eigentlich bedeutet. every single one of you knows. Fiecare dintre voi știe It says it in 1 Corinthians 15, că spune în 1 Corinteni 15 mortality Das ist das Sterben despre mortalitate, cannot inherit immortality. că mortalitatea nu poate inherit. I know what it means. Ja, erben. Also die mortalitatea nu se poate îmbrăca cu To imortalitatea. enter into heaven, Also in den Ca să intre în cer, einzugehen, you have to have a new nature, trebuie să ai o nouă natură, neue Natur, a new body, a new shell. un nou corp, neue o nouă. And Paul's going to use that O nouă identical casă. argument Și Pavel folosește același argument identic dasselbe Argument, to tell you what happens to a human being here on earth. să-ți spună ce se poate întâmpla cu o ființă umană aici pe pământ. All of us know this. Toți dintre noi știm das It's the new birth experience. că este experiența nașterii din nou. einer Wiedergeburt ist. But what many
Adventists, perhaps many of us here, are not willing to accept or see or understand Dar mulți dintre noi nu sunt capabili să vadă, să accepte și să înțeleagă, but you're forced to if you use compare and dar contrast. sunteți forțați dacă folosiți metoda comparării și contrastării. If you accept that you need a new body to enter into heaven, Dacă accepti că ai nevoie de un nou corp ca să intri în cer, a new nature, o nouă natură, and all of us accept that, și toți dintre noi acceptăm asta, then that means asta înseamnă, in our present situation we need a new heart. în situația noastră prezentă avem nevoie de o inimă nouă. I'm sure you all say, well, of course we know that. Și bineînțeles, toți știm asta. But the problem is, Dar problema este că the models that most of us are using modelul pe care mulți dintre noi îl folosesc to explain our behavior să explice comportamentul nostru is based upon a model of an old heart, not a new heart. este bazat pe un model al inimii vechi și nu a inimii noi. Like, the heart is desperately wicked. Who can know it? Precum inima este înșelătoare, cine o poate cunoaște? Many of us would use that model for our present experience. Mulți dintre voi ar putea folosi acest model pentru experiența noastră prezentă. And that would mean Și asta ar însemna that you don't believe in the resurrection că tu nu crezi în înviere, as portrayed in Romans 6. așa cum este portretizat în Romani 6. So how can you say you believe in the resurrection in 1 Corinthians 15? Deci cum poți să spui că tu crezi în înviere în 1 Corinteni 15? We live Locuim, half-truths. noi trăim adevăruri pe jumătate, să știți. Because we're only willing to accept Pentru că suntem capabili să acceptăm. we're only willing to accept things in the future which are not here. Pentru că noi vrem să acceptăm doar lucrurile care sunt în viitor și nu sunt aici prezente. Not willing to accept a present day experience that we should be having. Noi nu suntem doritori să acceptăm o experiență prezentă pe This care is why trebuie să o avem. parable teaching is not accepted. De aceea învățăturile parabolei nu sunt acceptate. This is why parable teaching is not accepted. Or it's treated like a children's story. Sau este tratată precum o istorie pentru copii. Because if we took it at this mature level that I'm suggesting, Pentru că dacă noi am vorbit la acest nivel matur pe care îl sugerez, it forces you to confront yourself with respect to the sin problem. te forțează să te confrunți cu ideea păcatului, cu problema păcatului. It sweeps away this idea that at the second advent, God is going to do something. Îți depărtează din cap ideea că în a doua venire Iisus va face ceva. You've heard Elder Jeff speak about parables. Le-ai auzit pe fratele Jeff vorbind despre parabole? Sorry, fractals, not parables. Fractal, fractals. pardon, nu parabole. You've heard me speak about parables. You've heard him speak about fractals. Le-ai auzit vorbind despre fractali. I don't know how many of us are fully cognizant of what fractals are and how they work. Nu știu dacă mulți dintre voi știți ce înseamnă cu adevărat fractalii și ce reprezintă ei. Let me give you a really simple example. Hai să vă dau un exemplu foarte simplu. If you go to Revelation 14, Dacă te uiți la Apocalipsa 14, you have the first, second, ai and third angel's messages. primul, al doilea și al treilea și al treia solie încerească. This is verses 6 and 7, Aici sunt versetele 6 și 7, 8, 8 and 9 to 11. și 9 către 11. So I didn't hear what you said. Oh, how? Okay. Don't ask me about spelling.
fractals. So when we look at these three angels' messages, Dacă ne uităm la aceste trei soli îngerești and we look at the concept that's being brought to view here, și dacă ne uităm la conceptul care a fost adus în vedere aici, dargestellt wird, was vermittelt werden soll, the third step or the third angel's message al treilea pas sau a treia solie îngerească der Engelsbotschaft is dealing with the subject of judgment. are de-a face cu subiectul judecății. dem Thema des Gerichts. Now, if you look at the first angel's message, Dacă te uiți la prima solie îngerească, it says, "Fear God, give him glory, for the hour of his judgment has come." spune, temește de Dumnezeu, dă-i glorie pentru că ceasul judecății lui. So it has three steps to it. Deci are trei pași. Dort 3 Schritte. And I'm suggesting those three Și steps sugerez că acești trei pași Dass diese 3 Schritte map the three steps of the everlasting se gospel. suprapun celor trei pași al Evangheliei veșnice. gleichen sind wie die Schritte des ewigen Evangeliums. Fear God, for the hour of his judgment has come. So fear God, give him glory, for the hour of his judgment has come. Temeți-vă de Dumnezeu, dați-i glorie pentru că ceasul judecății a sosit. So the third angel's message, A treia solie îngerească, which is the message of judgment, care este mesajul judecății, Botschaft, die dritte Engelsbotschaft, die eine Botschaft des Gerichts ist, you can go to another chapter to demonstrate that. poți merge la alt capitol ca să o demonstrezi. verglichen werden, wo man dasselbe sieht. If you went to John 16, Dacă te uiți la Ioan 16, 16, verse 8, versetul 8, it would explain the three steps in the similar language, ți-ar descrie trei pași într-un limbaj similar. Sprache erklären. the Holy Spirit would convict us of sin. Duhul Sfânt ne convinge de păcat, That's why there's this fear de aceea este această frică sau teamă of righteousness de neprihănire, Führt uns der Gerechtigkeit. ne convinge and de of păcat, judgment. de neprihănire și de judecată. So we could go to John and it would do sin, righteousness and judgment. Putem să ne uităm la Ioan și să scriem păcat, neprihănire și judecată. Gerechtigkeit und Gericht. So the third step has this component of judgment Deci associated al with it. treilea pas are această componentă a judecății asociată ei. And you see the asociată same lui. steps in the first angel's message. Și vedem aceeași pagină în prima solie îngerească. So when we start dealing with these fractals, Când începem să avem de face cu acești fractali, Fraktalen zu beschäftigen, in the first angel's message there's judgment, în prima solie îngerească avem judecată, ein Gericht, and in the third angel's message there's judgment. în a treia solie, în al treilea pas, în a treia solie este și So tot they line judecată. up. Așa că le aliniezi. in einer Linie. But this judgment De această judecată is not the same as this nu judgment. este aceeași cu această judecată. Gerichte sind nicht dieselben. What you want to do is compare and contrast them. Was wir nun tun müssen, Ce vrei să faci este să le compari și să le contrastezi. aber auch gegenüberstellen. You see there's similarities and there's differences. Vezi similaritățile și diferențele, Ähnlichkeiten, aber auch die Unterschiede. asemănările și diferențele. When we take the first angel's message and we have fear God, give glory to him, for the hour of his judgment has come, Când luăm prima solie îngerească și spunem temeți de Dumnezeu, dă glorie pentru că ceasul judecății a sosit, we not only went to Revelation 14, we went to John nu 16, numai că ne-am uitat la Apocalipsa 14, ci ne-am uitat și la Ioan 16. Johannes 16 gegangen. I'm saying you could go to other models De fapt, pot spune că poți merge la alte modele Zu unterschiedlichen Modellen gehen können, to show these three steps. ca să arăți acești trei pași. zu verdeutlichen. And if we went to the sanctuary model, Și dacă ne-am uitat la modelul sanctuarului, Modell des Heiligtums gehen, we know that the sanctuary is in three compartments, știm că sanctuarul este în trei compartimente and we can overlay a religious experience și putem să over those three compartments. suprapunem o experiență religioasă peste aceste trei componente. mit diesen 3 Abteilungen vergleichen. In the courtyard, your sins are forgiven. În curte, păcatele sunt iertate. They're taken away from you. Ți se depărtează You're păcatele. justified. Ești îndreptățit. In the holy place, you're sanctified. În locul sfânt ești sfințit
in the most holy place, și în Sfânta Sfintelor, you're glorified. ești glorificat. So we've got justification, Deci ai sanctification, dreptățire, sfințire Rechtfertigung, Heiligung. and și glorification. glorificare. This is the sanctuary model. Aici este modelul sanctuarului. Modell des Heiligtums. This is the first angel's message, Aici e prima solie îngerească. Das wäre die erste Engelsbotschaft. and this is John 16, Ioan 16. Ganz oben wäre Johannes 16. and this is the three angels' messages. Iar aici sunt cele trei solii îngerești. Wäre die dreifache Engelsbotschaft. So why are these De models ce aceste modele identifying glory at two different steps? identifică gloria în doi pași diferiți, Modelle, la două nivele diferite? Herrlichkeit an zwei unterschiedlichen Schritten. Because this one here Pentru că acesta de aici Die letzte hier, is 1 Corinthians 15, este 1 Corinteni 15 15 and this one și acesta is Romans 6, reprezintă Roman 6, what we might call ceea ce am putea noi să numim das auch the inner interiorul and the outer, și exteriorul or the body. sau corpul. This is at the second advent, Aici este la a doua venire, zweiten Kommen statt. and this is the present day experience. dar aici este experiența prezentă. Erfahrung. All of this Toate acestea is built upon the methodology of parables. sunt construite pe metodologia parabolelor. Der Methodik der Gleichnisse auch. And to understand the full implications of this, I don't think you can do it without parables. Și ca să înțelegeți implicațiile, nu cred că nu cred că puteți face asta fără parabole. Many of us Mulți dintre noi are learning truths învață adevăruri Gewisse Wahrheiten, and we're not familiar with the rules that undergird these ideas, these conclusions. și nu suntem familiarizați cu adevărurile care construiesc aceste idei. Schlussfolgerungen untermauern. And therefore we're liable to make mistakes. De aceea suntem mult mai ușor vulnerabili să facem greșeli. Let's go to Matthew 13. Să mergem în Matei 13. Gehen wir nochmal zu Matthäus 13. We've got 30 minutes, and let's see if we can go through Matthew 13. Avem 13 minute la dispoziție să vedem dacă putem And see how this parable works. trece prin Matei 13, să vedem cum funcționează această parabolă. Before we do that, Înainte să facem asta, if you write this reference, Christ Object Lessons, page 22, paragraph 2. Schreibt euch auf, Christi Gleichnisse, să deschidem la parabola Seite Domnului 22, Hristos. zweiter Absatz im Englischen. We're not going to read it, Also wir werden das nicht lesen, but I'm just giving you the reference. aber ich habe euch hier die Nu o să o citim, dar vă dau doar referința. COL 22.2. Parabola Domnului Hristos, pagina 22.2. If you were to read that passage, Dacă ai fi citit acel pasaj, Also wenn wir diesen Abschnitt lesen würden, you would see that parables, ai vedea că parabolele würden wir erkennen, dass die Gleichnisse she'll define it as being true education. ele ar defini ca fiind adevărata educație. wahre Ausbildung identifizieren. And when you see it as true education, Și când vedeți această adevărată educație, Erziehung oder wahre Ausbildung ist, if I were to ask you what's the true education that we should be doing or receiving, dacă v-aș întreba eu care ar fi adevărata educație pe care noi ar trebui să o facem, ce ați many of spune? you would say gardening, Mulți ar spune grădinăritul. the ABC of education. Este ABC-ul educației. die Grundlage von der Ausbildung und Erziehung ist. And why is it so important? De ce este acest lucru așa de important? Because when you see those natural
elements following natural law, Pentru că atunci când vezi acele elemente naturale care urmează legi naturale, die diesen Naturgesetzen folgen, they teach you about the spiritual law. ele te învață despre legile spirituale. beibringen über die geistlichen Gesetze. If you skip down 3 pages Dacă dai înapoi 3 pagini, Überspringt, and went to page 25 to 26, dacă mergi înainte 3 pagini și te uiți la 23 you și can la then 26, demonstrate poți să demonstrezi darstellen, that parables că parabolele are the Sabbath. reprezintă sabatul. darstellen. So you begin to see the scope and nature of parables, Deci începi să vezi scopul și natura parabolelor. the breadth. Können wir also die Weite der Gleichnisse in der Natur erkennen. In page 33, Pagina 33, parables are the seed of truth. parabolele prezintă seed of truth, sămânța adevărului. She's going to go over and over again through this book explaining exactly what parables are. Ea se va uita din nou și din nou la... Ein, zu erklären, ea va explica din nou și din nou ce reprezintă aceste parabole. A really nice passage Un alt pasaj drăguț ein schöner Abschnitt ist, is found in Desire of Ages, page 333. este găsit în Hristos Lumina Lumii, pagina 333. 33 gefunden. Again, we're not going there, but I'm giving you the reference for it. Nu mergem acolo, dar doar vă dau referința pentru el. DA 333. Hristos Lumina Lumii 333. 333, erster Absatz. In this passage, Și acest pasaj she's going to explain that Jesus begins to speak in parables. și în acest pasaj ea va explica faptul că Isus va începe să vorbească în parabole. Gleichnissen gesprochen hat. And what she's going to do, Și ce va face ea? she's going to list out a number of parables. Va lista un număr de parabole. Va enumera un număr de parabole. Aufzählt. She lists out 8 parables that Jesus gives us. 8 parabole pe care le dă Isus. Gleichnisse auf, die Jesus ausspricht. And then she defines the purpose or the nature of each parable. După care ea va defini scopul sau natura fiecărei parabole. Von jedem Gleichnis. So we'll go with 2 of them. Mergem cu două dintre Wir ele. schauen uns jetzt nur zwei an. Matthew 13, Matei 13, verse 24 to 30. versetul 24 până la 30, The parable of the wheat and tares. parabola grâului și neghinei. Korn und vom Weizen ist. And the second one, Și a doua, Matthew 13, Matei 13, 47 to 50. 47 până la 50. Verse, 40, 7, 47, 50. 47 bis 50. This one is the wheat and tares, Aici, cea de sus e grâu și neghină, la 24 la 30. and this one is the net. Și cea de la 47 la 50 reprezintă And she says both parables net. Spune că ambele parabole teach us a common theme: ne învață o temă comună, Lehren dasselbe. separation. separare. Sie lehren von Trennung, ja. Sie lehren eine Trennung. That's the purpose of these 2 parables. Asta e scopul acestor două I'll parabole. read what she says. Ich lese, was sie sagt. The great final separation of the righteous and the wicked he pictured in the parables of the wheat and tares and the fishing net. Die große Cele mai importante parabole vom Gerechten und Bösen se găsesc în parabola grâu și neghină și parabola plasei de pește. Fischernetzes dargestellt. She then explains what all the other parables, what the subject matter of them is. După care ea spune care este subiectul acestor parabole. Anderen Gleichnisse ist. But it's this parable that people seem fixated about. Dar vedem că pe aceste parabole ea este fixată. You remember when I mentioned this parable, Când am menționat aceste parabole, pilda cu vodul și pilda grâului și neghinei, right in the vision am vorbit despre on this side, scrie viziunea pe această parte, Dass man das Gleichnis oder die Vision auf die linke Seite Spalte schreiben sollte. and writing the explanation or the interpretation on the other side. și scrie explicația sau interpretarea pe pagina cealaltă.
pe And I partea recommend cealaltă. this is a good way of approaching study. Acest tabel este bine să îl folosim când abordăm studiile. If you were to do that in this parable, Dacă ai fi să faci asta în această parabolă, you'd get the man who sowed the seed, ai omul care pune you'd have the sămânța, field, ai terenul and the various other things, și alte lucruri. and then you'd see the explanation of who they were or what they meant. După care vezi explicația a ceea ce înseamnă ei sau ceea ce reprezintă ei. Who are the reapers? Cine sunt săcerătorii? So people know that straight away because it tells you. Oamenii știu asta pentru că ea îți spune, îți explică. So if you go to verse 30, Dacă te uita la versetul 13, it says reapers, spune că săcerătorii, and then if you go to verse 39, deci dacă te uiți la versetul 39, it says that they're angels. spune că acolo spune că ea reprezintă îngerii. So if you were to look at, it's not in a singular verse, Nu e doar într-un singur verset o explicație. who the servants are, Cine sunt servitorii? it's about the only symbol in this parable. Este That is not given. singurul simbol din parabolă care nu este definit. So why would that God do that? De ce ar face Dumnezeu asta? De ce ar omite să He'd want explice us to servitorii? search Pentru că for vrea, this hidden treasure, vrea ca wouldn't he? noi să căutăm, să păm pentru această comoară, nu-i așa? Because all the other ones are given to you. Pentru că celelalte îți sunt date. You'd have to work them out. Trebuie să găsești o soluție și pentru servitori. The one you have to work out is this one. Iar singurul cuvânt pe care trebuie să îl descoperi este acest cuvânt, servitorii. Therefore, you know, this is the crucial missing piece of the puzzle that we need to După aceea, be able to work out. îți vei da seama că acesta este singurul cuvânt crucial de care avem nevoie ca să putem să Now, when we rezolvăm have această parabolă. Matthew 13, 24 to 30, Dacă avem Matei 13, 24 până la we can 30, parallel that with another parable, putem să facem paralelă cu o altă parabolă, which is Mark 4, Marcu 4, verses 27. versetele 27, We'll go to 26 to 29. da 26 până la 29. So you'd want to overlay this on top of this parable. Dacă vrei să suprapui asta, poți să pui deasupra parabolei. Now, the parable of the wheat and the tares, Parabola grorului și parable of the neghile wheat and the tares, Das Gleichnis vom Weizen und Unkraut is a parable that's been handled in this movement for quite some time now. este parabola de care s-a vorbit în această mișcare de ceva timp. And I think there's been a lot of misunderstanding of the symbology here. Și cred că au fost multe neînțelegeri în legătură cu simbolistica aici. So the first thing I want us to notice Primul lucru pe care vreau să-l observăm ist, dass wir feststellen, is if you go to verse 24, este că dacă te uiți la versetul 24, dar nu mai știu ce capitol a 13, zis. 24, Capitolul 13, versetul 24. I just have to search for something. ich will kurz was suchen. Stați că Matei 13, 24. Another parable put he forth unto them, saying, The kingdom of heaven is likened unto a man which sowed good seed in his field. Le-a pus înainte o altă parabolă, spunând, Împărăția cerului se aseamănă cu un om care asemăna sămânța bună în câmpul lui. Das Reich der Himmel gleicht einem Menschen, der guten Samen auf seinen Acker säte. And what we want to try to do is understand Și ceea ce încerc eu să fac este să înțelegem dass wir verstehen, what that field is. ce reprezintă acel wir möchten câmp. herausfinden, was dieser Acker ist.
If you go to verse 38a, Dacă te uita la versetul 38, prima parte, 38 Teil A. it tells you who the field is. îți spune cine reprezintă câmpul. Pe cine reprezintă câmpul. The field is what? Câmpul este Was ist der Acker? The world. lumea. Welt. So when Jesus says the world, did he actually mean the world or did he mean something else? Deci când Iisus spune lumea, el chiar s-a referit la lume sau el vrea să zică altceva? Anderes. He meant the world, I presume. Oare, cred că a vrut să zică lumea, bănuiesc. The reason I asked the question Der Grund, warum ich diese Frage hier stelle, ist, is when you go to Christ Object Lessons and Ellen White comments on this parable, Când vă duceți la parabolele Domnului Hristos și el ne vorbește despre această parabolă, Im Buch Christi Gleichnisse über das Gleichnis spricht, dieses chapter 4, capitolul 4, 4, beginning page 70, începe la pagina 70, im Englischen. after she quotes a few verses of the parable, după ce citează câteva versete din parabolă, the first thing she says is this: primul lucru pe care îmi spune este așa. Folgendes. the field, Christ said, is the world. Câmpul reprezintă lumea. Christus ist die Welt. But we must understand this as signifying the church of Christ in the world. Dar noi trebuie să înțelegem că reprezintă biserica lui Dumnezeu în lume. In der Gemeinde darstellt. So what has she just done? Deci ce a făcut ea tocmai acum? She said Ea the field spune is not the world, că, de fapt, ea spune că câmpul nu reprezintă lumea, Nicht die Welt. it's the church. ci este biserica. Gemeinde. So the question is, Întrebarea este, Frage ist nun, which one is it? care este adevărul? was nun? Is it the world or is it the church? Este lumea sau este biserica? Oder ist es die Gemeinde? And what does that mean? Și ce reprezintă asta? That there's this difference. Că există această diferență. Dieser Unterschied. Este această So diferență. someone said it's the church. Cineva a spus că e biserica. Das ist die Gemeinde. So when Jesus said the world, why didn't he say church? Deci când Iisus a spus lumea, de ce n-a spus și biserica? Și a lăsat doar He lumea. knows the difference between the church and the world. El știe diferența între lume și biserică. He must know what he's doing. El cred că știe ce zice și ce face. Therefore, did he really mean the world when he said that? De aceea el cu adevărat a vrut să se refere la lume când zice asta? Das, was er gesagt hat, So, far more often than we realize, Mai multe ori decât realizăm noi, als uns eigentlich bewusst ist, we assume things that we shouldn't. ne asumăm lucruri pe care nu ar trebui să le asumăm. die wir eigentlich nicht, was wir nicht tun sollten, And we ignore things that we shouldn't. Și ignorăm lucruri pe care nu ar trebui să le ignorăm. die wir nicht ignorieren sollten. So, what should this be teaching us? What is it teaching us? Ce vrea să ne explice Ellen White aici? As we approach this parable, Pe măsură ce abordăm aceste parabole. Dieses Gleichnis. I'm suggesting Sugerez that you're required to take this parable că ți se cere să iei această parabolă Werden dieses Gleichnis heranzunehmen, and apply it in two different și ways. să o aplici în două moduri diferite. Arten auszulegen. Christ's way În modul lui Isus Jesu and Ellen White's way. și în modelul lui Ellen White. und Ellen White. I don't mean to set a dichotomy here. They're both inspired statements. Ambele sunt afirmații inspirate. Nu vreau să fac o comparație așa între I'm not Ellen White și saying one is more Isus. important than the other. I'm saying Nu vreau we să have zic- to approach it at two levels. Nu vreau să zic că unul e mai important decât altul, ci vreau doar să spun că trebuie să abordăm la două nivele Andere, sondern wir müssen diferite. auf zwei unterschiedlichen Ebenen betrachten. Only then can we begin to realize the full implications of them. După aceea putem să realizăm adevărata implicație a lor. Der Sache erkennen. One Una would lead to an explanation of the other. va duce la explicarea celelalte. Zur Erklärung des anderen führen. Does that sound like parable teaching? Cam așa vorbesc, cam despre asta vorbesc parabolele. So we will take this parable, Vom lua această parabolă, Dieses Gleichnis. this one here, cea de aici, and we know și știm if the field is the world, că dacă lumea reprezintă câmpul, Dass der Acker die Welt darstellt, that what's going to happen ceea ce se va întâmpla, in verse 30. ce se va întâmpla în versetul was in 13? Vers 30 passiert. In the field, everything grows together until the harvest. În câmp totul pe câmp toate le cresc împreună And what până is la the seceriș. harvest? Și ce reprezintă secerișul?
39 part B, Versetul 39, partea a doua. Teil B, it's going to tell you it's the end of the Va world. spune că reprezintă sfârșitul lumii. das Ende der Welt ist. So here's the harvest. Deci aici este secerișul. Harvest happens when the plant reaches maturity, Secerișul se întâmplă atunci când planta ajunge la maturitate. Wenn die Pflanze zur vollen Reife gelangt ist. and maturity happens after rain. Și maturitatea are loc după ploaie. The rain begins Ploaia începe on the first day of the first month. în prima zi a primei luni. Beginnt am ersten Tag des ersten Monats. We know that Știm asta from the book of Joel, din cartea lui Ioel, chapter 2, verse 23. capitolul 2, versetul 23. 22. So this rain will ripen the crop ready for harvest. Deci această ploaie Lässt die Ernte va maturiza planta până la In the same seceriș. passage, Și în acest pasaj, în același pasaj, it tells you that this rain comes in two îți steps. spune că această ploaie cade în doi pași. in zwei Phasen kommt. Former rain and latter rain. Ploaia timpurie și ploaia târzie. Spätregen. This parable Această parabolă begins here. începe aici. Gleichnis beginnt hier. But you can extend this parable backwards Dar poți să extinzi această parabolă înapoi Noch weiter nach vorne ausziehen. when you realize that the field needs to be prepared. când vei realiza că câmpul are nevoie să fie pregătit Dass das Feld einer Vorbereitung bedarf. With plowing. prin arat. So once you can develop this model, Odată ce dezvolți acest model, Herausgearbeitet haben, this is a story about a field, and the field is the world. aici este o istorie despre câmp, iar câmpul reprezintă lumea. den Acker darstellt und der Acker ist die Welt. So as you go through this story, Pe măsură ce mergi în această istorie, we know that there are two types of seed that are sown here. că știm că sunt două tipuri de sămânță care sunt semnate aici. Unterschiedliche Samensorten gesät werden. Wheat and tares. Grâu și neghină. Unkraut. The wheat and tares they begin to grow, and then they begin to mature, and then they're harvested here. Grâa și neghină încep să fie plantate, să crească și să fie secerate aici. They are harvested at maturity. Und Sunt secerate la maturitate. gelangt sind, werden sie geerntet. And this harvest is the end of the world. Și acest seceriș reprezintă sfârșitul lumii. So here at the end of the world, Deci aici, la sfârșitul lumii, when you've got these two plants, când ai aceste două plante, In der Welt, wenn diese zwei Pflanzen haben, they're going to be harvested, vor fi secerate, and this act of harvesting is being portrayed here on this chart. iar această acțiune de seceriș este aici portretizată pe hartă. auf dieser Karte dargestellt. You'll notice there are two sickles, Vei observa că sunt două secere. Zwei Sicheln gibt. two people doing a work of harvest Doi oameni care fac lucrarea seceratului for these two groups. pentru aceste două grupuri. The end of the world, Sfârșitul lumii, Das Ende der Welt. these wheat acest grâu and these tares, și aceste will we leghine, ask ourselves, who is going to be alive here at the end of the world? ar trebui să ne întrebăm cine va trăi aici la sfârșitul lumii. Sein wird. Ellen White gives us all of this information, the Bible does too. Ele mai ne dă toate aceste informații și Biblia ne dă. Diese ganzen Infos. We know that this group here of wheat, Știm că acest grup aici de grâu, Des Weizens. who are going to be taken to the heavenly Ghana or the heavenly barn, care va fi luat în hangarul ceresc, Eingefahren werden. are a hambarul symbol of ceresc, the 144,000. reprezintă cei 144.000. 144.000. And these tares
Și aceste neghine, are whom? cine sunt? Pe cine The reprezintă? wicked, Reprezintă pe neînțelepții or we call them Babylon. sau îi numim Babilon. Würden sie auch Babylon nennen. All the people that remain here on earth Toți oamenii care rămân pe acest pământ, Bleiben. who are going to be destroyed at his glory. care vor fi distruși prin gloria lui. Dann vernichtet werden. Let me say that using in different language. Să zic asta folosind un limbaj diferit. Ich meine andere Sprache gebrauchen. This is the church Aceasta este biserica, and this is the world. dar aici este lumea. The Jews and the Gentiles. Iudeii și neamurile. Und die Heiden, The kingdom of God and the kingdom of Satan. Împărăția lui Dumnezeu și împărăția satanei. Reich Satans. Because remember, an enemy put these tears in. Vă aduceți aminte că dușmanul pune aceste neghine aici, înăuntru. And this Și aceasta, is the field, acesta este câmpul, which is the world. ce reprezintă lumea. Haben wir das, den Acker oder die Welt? So this parable Deci această parabolă Haben wir, is relatively easy to este understand destul de ușoară de înțeles. also relativ einfach zu verstehen. if you allow the symbology to explain itself Dacă lași simbologia să se explice pe ea însăși, Staaten sich selbst auszulegen. in the way that it was originally given. în modul în care a fost dată original. Wurde uns vermittelt wurde. And the real key to me is that the field is the world. Și cheia pentru mine este că lumea reprezintă câmpul. Der Acker die Welt darstellt. When is the final separation between the good and the bad? Când este separarea finală între bun și rău? Între cei buni și cei răi? It's here at the end of the world, Este aici, la sfârșitul lumii, Zum Ende der Welt statt. in the period that we call în perioada pe care noi o Jacob's numim time of trouble, timpul de strâmtorare a lui Iacob, Jakob nennen. which happens care are loc after Daniel după ce Daniel, 12:1, după Daniel 12:1. when everyone who is righteous will remain righteous, Oricine and who este- is unrighteous will remain unrighteous. Oricine este înțelept va rămâne înțelept și oricine este neînțelept va rămâne neînțelept. That sounds like maturity, Asta sună ca maturitate, ca o maturitate, because that's what it is. pentru că asta reprezintă. And once that statement is made, that condition is achieved, După ce această condiție este câștigată sau dobândită, then begins the harvest atunci începe secerișul. of the church and the Biseric. world. Secerișul bisericii și al lumii. Von der Welt als auch von der Welt. Gemeinde, Entschuldigung. The church Biserica get taken to heaven, este luată la cer and the wicked, și cei they'll slabi, be cut and cei burned. neînțelepți vor fi tăiați și arși. So once we can develop a model that we're confident is correct, Odată ce dobândim construim un model în care avem credere că e corect, then we can compare and contrast atunci putem compara și contrasta Können wir mit dem Vergleich, mit dem Gegenüberstellen beginnen. this model acest model Dieses Modell with another one. cu un alt model. Which model would that be? Ce model ar fi acela? The church. Biserica. ginge hier um die Gemeinde. Christ is saying, Iisus spune, let's look at the world. haideți să ne uităm la lume. Christ is saying, let's look at the world. Iisus spune, haideți să ne uităm la lume. And Ellen White is saying, Și la Ellen White spune, no, let's look at the church. nu, haideți să ne uităm la biserică. Die Gemeinde anschauen. Let's take this parable Haideți să luăm această parabolă in a way that Christ never intended, într-un mod în care Iisus niciodată n-a intenționat să o ia, never spoke about, n-a vorbit niciodată despre ea, and let's apply it to a different entity. și să o aplicăm la o entitate diferită. Andere Einheit sozusagen anwenden. Is she allowed to make such an application, to do that? Are el voie să facă această aplicație, să facă Were asta? the wise men allowed to do that? Oamenii înțelepți au voie să facă asta? Gestattet, dies zu tun. Is Paul in Acts 15:15
Sorry, is James in Acts 15:15 allowed to do that? Este Iacov în Fapte 15:15, i s-a dat voie lui Iacov de 15:15 să facă The asta? answer to all those questions is yes. Întrebările la toate aceste întrebări, răspunsul la toate aceste And so întrebări the este question da. is asked, are we allowed to do that? Întrebarea este, avem noi voie să facem asta? Ausgestattet, das zu tun. Are we allowed to take portions of inspiration Avem noi voie să luăm porțiuni din inspirație Aus dem Wort nehmen and say that they mean something that the original author said it didn't mean? și să spunem că asta reprezintă ceva, ceea ce autorul original a spus că nu reprezintă sau reprezintă altceva? Give you an example. Vă dau un exemplu. Moses, Moise, he said el a spus in Leviticus în 26 Leviticul 26 in 3. Mose 26, that there was a prophecy că există o profeție eine Prophezeiung gibt, that was predicting punishment care a prezis pedepsă și was pedepsa being described as 7 a times. fost descrisă ca fiind de 7 ori. wurde als 7, genau, die kennst du schon, in 7 Zeichen oder Male ausgesprochen. What did he mean when he said that? La ce s-a referit el când a zis asta? Als er das sagte. What was he talking about? Despre ce vorbea el? He was talking about El vorbea despre a punishment o pedepsire Er sprach über eine Strafe to kings asupra împăraților who lived in Judea care locuiau în Iudea and it was 4 specific kings. și au fost 4 împărați în mod specific aleși. And this punishment would come to them Și această pedepsire ar veni asupra lor after după a period of probation. o perioadă de testare. And the punishment would be Și pedepsirea ar fi that they'd be sent to Babylon. că sunt trimiși în Babilon. sein, dass sie nach Babylon versteckt werden würden. That's what Moses meant. La asta s-a referit Moise. And then someone else comes Pe up care vine cineva Jetzt kommt jemand anderes. called Miller care se numește Miller and he takes all of this și el ia toată povestea asta and he says și spune Leviticus 26 Leviticul 26 3. Mose 26 doesn't really mean that. nu înseamnă cu adevărat acest lucru. It means 2520 years. Înseamnă 2520 de ani. Just so happens Așa s-a întâmplat that when this one starts, this one starts. că odată ce începe această poveste, începe și cealaltă poveste. beginnt auch das andere. He picks the first king Ia pe primul rege and he wants to start this at the same time. și vrea să facă același lucru în același timp. So he makes a connection there. Și face o conexiune And then us, pe care noi we take the same passage luăm același pasaj Die gleiche Abschnitt. and we say și spunem it means 126 years, că înseamnă 126 de ani, 151 years, 151 de ani, 220 years, 220 de ani and a lot more than that. și mai mult decât atât. And essentially, Și într-un sfârșit we turn all of this, luăm toate acestea, or Leviticus le 26, transformăm into a key. într-o cheie. Wir verwandeln sozusagen all das grundlegend gesprochen in einen Schlüssel. And the purpose of this key Și scopul acestei chei Zweck dieses Schlüssels is to unlock time. este să descuie besteht timpul. darin, die Zeit zu entschlüsseln. So what I want us to see Ceea ce aș vrea ca să vedem Ich möchte nun, dass wir erkennen, is that we're only following the heritage of our forefathers este că noi urmărim doar heritage. by taking
an original statement which meant something, Prin luarea, noi urmărim pe strămoșii noștri, prin luarea unei, and then saying we want to turn that statement into meaning something different. prin sustragerea unei propoziții care înseamnă ceva și spunem că noi vrem să transformăm For the această propoziție Millerites, în it was altceva. just 2,500 years. Și asta fac mileriții timp de For us, it pentru ceva becomes a timp. key Pentru to noi unlock time. devine o cheie care se descuie timpul. And that's what Ellen White is doing here when she calls the field the church. Și asta face Ellen White aici când numește câmpul biserica. She's taking this parable Ia această parabolă and applying it in a way și o aplică într-un mod that is different and distinct care este from what Christ did. diferit și distinct de ceea ce a făcut Isus. And you can see the problem with that, hopefully. Și poți să vezi problema cu asta, sper. If this is not the world, Dacă aici nu este lumea, but it's the church, dar este biserica, what does that mean? ce reprezintă asta? Not only does it mean that there's wheat and tares in the church, Nu înseamnă numai că există grâu și neghină în biserică. it means that there must be some kind of separation that goes on in the church. Și înseamnă că trebuie să fie o anumită separare în această biserică. Some kind of division that goes on. O diviziune care ar trebui să funcționeze. Wheat on one side, Grâu tares on the other. grâu pe o parte și neghină pe o altă parte. And what we need to try to Și understand ceea ce trebuie noi să înțelegem is when that would happen. este să vedem când se întâmplă Because asta, one thing această that you have to separare. realize Pentru că un lucru pe care trebuie să-l realizezi is that it's not going to happen at the same time as this one. este că nu va avea loc în același timp cu acesta. It's not going to happen here from after Daniel 12:1. Nu va avea loc aici după Daniel 12:1. And if this is the end of the story, Și dacă acesta este sfârșitul poveștii, the division or separation in the church must occur beforehand. diviziunea sau separarea din biserică trebuie să aibă loc înainte. Ellen White's application is forcing you down this conclusion. Aplicațiile lui Ellen White te obligă să The faci reason why this aceste becomes concluzii. problematic Motivul pentru care acesta devine is problematic because in her lifetime, este pentru că în viața ei, she would not allow anyone ea nu i-ar da voie nimănui to do this work of să separation. facă această lucrare de separare. Anytime someone would try to do that, De fiecare dată când cineva va încerca să facă asta, she would stamp upon them, stamp. Ea îi va force them to atenționa, stop. îi va atenționa și îi va forța să se oprească. And yet, Și acum, her published work stands lucrarea ei de publicare that the field is the church, afirmă faptul că câmpul reprezintă which needs to be biserica, harvested and separated into two groups. ce trebuie să fie secerată și separată în două grupuri. What we're struggling with in this movement Dar noi ne străduim biserica noastră, în is mișcarea not noastră. only reconciling what the wheat and the tares are, Nu este să vedem doar ce reprezintă grâu și which is just neghină, a technical problem. deși este o problemă tehnică. We're struggling with the fact of how do we explain Ne străduim cu faptul, cu modul în care cum putem să explicăm that this church Ca is going to această- split into two. că această biserică se va separa în două. Vrem să explicăm modalitatea acestei separări And how and when that will happen. și când și cum se va întâmpla acest lucru. Many of the models that we have understood, Multe dintre modelele pe care le-am înțeles, when we begin to conceptualize how the separation works, when it happens, am început să conceptualizăm când are loc această separare, unde are loc. sometimes haven't been accurate. Câteodată, când am conceptualizat asta, nu prea a fost clar. Because we've not followed these rules properly, Pentru că nu am folosit regulile în mod corect,
or they've not sounded correct, sau nu or they haven't sounded correct to people. sau aceste reguli nu păreau corecte The oamenilor. conclusion that the church is to split, Deci concluzia că biserica va trebui să fie separată nu prea le suna bine oamenilor. because we ourselves are not even familiar with the methodology to prove this. Pentru că noi înșine nu suntem familiarizați cu metodologia de a dovedi acest lucru. You're required Ți se, to use more than just inspired statements, tu ești nevoit să folosești mai mult decât cuvinte inspirate, because those statements pentru că aceste cuvinte sau afirmații, outside the structure of parables în afara structurii parabolei, außerhalb der Struktur von Gleichnissen. are not convincing arguments to show the truthfulness of what we say. nu sunt argumente care conving că ceea ce spunem noi reprezintă adevărul. If we were following parables correctly, Dacă urmărim parabolele în mod corect, we would know ourselves how to take this parable and explain it at this level, noi înșine am ști cum să luăm această parabolă și să o explicăm la acest nivel. Und es auf diese Ebene, wie die gerade gezeigt hat, anwenden würden. then having understood it for ourselves, we'd be able to explain it to others. Și dacă înțelegem pentru noi acest lucru, vom fi capabili să explicăm și altora. But at the moment, Dar pe moment, acum, de moment, we've got many different voices in our movement trying to explain these things avem different conclusions. foarte multe voci în mișcarea noastră care încearcă să explice aceste lucruri și să ajunge la diferite concluzii. Which is indicative of the fact that we really don't know what we're doing. Și asta indică faptul că noi chiar cu adevărat nu știm ceea ce It's showing. facem. Okay, und das zeigt eigentlich auch, dass wir gar nicht wissen eigentlich, was wir tun. It shows that we don't know what to do. Yeah. So let me summarize. Lăsați-mă să rezum. I want us to really become familiar with Vreau parables. cu adevărat să devenim familiarizați cu parabolele. Gleichnissen vertraut werden. I've given you a number of examples of pertinent verses that we could look at. V-am dat un număr de exemple cu privire la niște versete competente care ne pot ajuta. There are more passages that we could have searched through, Sunt mai multe pasaje la care am putea să ne uităm și prin care am putea să like Daniel căutăm. 12, Cum ar fi Isaiah 28. Daniel 12, Isaia 28. All of those passages Toate- follow these same rules. Toate aceste pasaje îți spun, vorbesc despre aceleași reguli. Regeln. Parables, Parabolele I've rubbed out most of this, cover a lot more scope than we realize. acoperă multe exemple, mai multe exemple decât am realizat noi. They explain the doctrine, they explain the everlasting gospel, Parabolele explică doctrina, explică Sabbath, sabatul, Evanghelia and even the very veșnică, life of Christ. chiar și viața lui Isus. One of the parables that we are wrestling with in our movement, Una dintre parabolele cu one of care the parables that we wrestle with, we fight with, parabolele cu care ne confruntăm Matthew 13, în weak mișcarea and tear. noastră este Matei 13, greu și neghină. And what we've done Și ceea ce am is făcut forgotten what Jesus taught us a fost să uităm ceea ce ne-a învățat Isus and not realized și nu am realizat that Ellen White is giving us another model, că Ellen White ne dă un alt model Anderes Modell gegeben hat. and our approach should be to understand this model, the church model. You first have to understand the world model. și ca să înțelegi acest model, mai întâi trebuie să înțelegi modelul lumii pe care l-a spus Isus. Da müssen wir zuerst das Weltmodell sozusagen verstehen. Because one will explain the other. Pentru că unul va explica pe altul. Un model va Once you explica can alt model. see Wenn du mal erkennst, După care that poți the model vedea that Christ is teaching că modelul pe care îl prezintă Isus Christus lehrt, is an issue between the church and the world, es darum geht, e o problemă între lume și biserică. zwischen der Welt und der Gemeinde, dass es darum geht, you can take this parable Poți să iei această parabolă Gleichnis nun heran, at another level, la un alt nivel andere Ebene übertragen. and then all of these symbols have to be explained differently. și după care toate aceste simboluri trebuie să fie explicate diferit. Erklärt werden. The world Lumea
verse 24, sorry, the church, verse 24, lumea, versetul 24, sau is biserica, no longer the world, it's the church. versetul 24, nu va The mai... field, sorry, the field is no longer the world, it's the church. Deci, câmpul nu mai reprezintă lumea, ci acum reprezintă biserica. And therefore, all of the other symbols have to cascade and fall into line. De aceea, toate celelalte simboluri trebuie să fie puse pe linie conform cu al doilea model al Ellen White. Wenn du das korrekt tun möchtest, You have to do it via parables. Și ca să faci corect, trebuie să faci And you can prin end up getting niște the right answer parabole. that way. und du kannst, and you can, You will. You'll end up coming to the right answer. und du wirst zur Și astfel vei ajunge la The reason why răspunsul we've got corect. so many different approaches Motivul- or solutions to this problem here Motivul pentru care avem atâtea soluții la această problemă aici Lösungen für dieses Problem hier haben. is because we've not approached it as a parable este pentru că noi nu Hier, am abordat-o ca o parabolă. by comparing Christ's model with Ellen White's. Prin By compararea, comparing Christ and Mod- Ellen White's model. prin compararea modelului Isus cu modelul Ellen White. Weil verglichen haben. Let's pray. Să ne rugăm? Zusammen beten. Heavenly Father, we thank you for your goodness and your mercy. Tată Ceresc, îți mulțumim pentru bunătatea și mila ta. Deine Güte und auch deine Gnade. Lord, it's my hope and prayer Doamne, este rugăciunea mea și speranța mea Und auch mein Gebet, that my brothers and sisters have been inspired că frații mei au fost to study inspirați parables, să studieze parabolele, und Schwestern angeregt wurden, Gleichnisse zu studieren. to begin to use them in their studies, să înceapă să le folosească în studiile lor. In ihr Studium mit einzubeziehen. not only to teach using this methodology, but to live it. Nu numai să predea această metodologie, ci să trăiască, să o trăiască. Sie auch ausleben. We ask for a special blessing as we rapidly approach to the Sabbath, Îți cerem binecuvântare odată ce ne apropiem de sabat. Wenn der Sabbat bald anfängt, and we ask for a special blessing as we prepare ourselves for the communion service this afternoon. Îți cerem de asemenea și binecuvântare odată ce ne apropiem de Sfânta Cină în seara asta. Amen. In Jesus' În name, numele Lui amen. Iisus. Amin.